Dragilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Astăzi, 6 mai 2021, îl celebrăm pe Sigmund Freud, născut la data de 6 mai 1856 la Freiberg în Imperiul Austriac. Cel mai celebru medic neuropsihiatru austriac de origine evrească, fondator al Școlii Psihologice de Psihanaliză. Astăzi alături de noi este Răzvan Pindic, psihoterapeut, psihanalist și de asemenea fondator al Cercului Freud. Astăzi vorbim despre Freud, pentru că este ziua lui Freud și l-omagiem pe Freud, pornind de la o carte publicată în colecția Autobiografia a editurii Herald. Este vorba despre Viața mea și psihanaliza, autor Sigmund Freud, o carte, cum spuneam, publicată în colecția Autobiografia, Viețile marilor personalități care au schimbat istoria omenirii în domeniile în care au activat. Viața mea și psihanaliza, publicată prima dată în anul 1925, este scrisă de Freud în binecunoscutul său stil convingător, direct, sincer. Pe lângă colaborările și controversele mai mult sau mai puțin aprinse, avute cu diferite figuri marcante ale psihologiei moderne din acea vreme, printre care și Carl Gustav Jung, Freud își expune propria dezvoltare intelectuală și profesională, ce coincide practic cu nașterea și dezvoltarea conceptelor și a metodei psihanalizei. Iată un prilej foarte bun de a vorbi despre viața, despre opera lui Sigmund Freud, asupra căreia tu, ca fondator al Cercului Freud, te-ai aplecat foarte mult și este una dintre preocupările tale importante. Da, bine de știut că Freud a încercat de-a lungul vieții să ascundă mai multe hârtii, manuscrise, mă rog, documente care ar fi putut revela detalii intime despre viața lui. Adică, dacă mă amintesc bine, chiar îi scrie logodnicei lui, cred atunci, Martha Bernays și viitoarea soție, la un dat într-o scrisoare, că și-a distrus multe hârtii tocmai pentru a nu le da satisfacție viitorilor biografi. Asta într-o perioadă în care încă nu era faimos, în care nu ajunsese la chiar realizările pe care le-a avut mai târziu. Adică Freud pe de-o parte face asta, pe de-altă parte vine cu o lucrare autobiografică în care propune el felul în care să-i fie înțeleasă viața. Și apropo de episodul pe care l-am spus, interesant că Freud a avut timpul conștiența și dorința de a deveni un mare descoperitor. Se vedea mai degrabă în sensul ăsta ca un cuceritor, ca un om care se aventurează în necunoscut și smulge de acolo un adevăr valoros. Dorința asta de a fi cineva mare se pare că ar pleca de la relația lui cu mama, cu propria lui mamă, care îl numea Ziggy, al meu de aur, care i-a arătat foarte multă iubire, apreciere. Iarăși se vorbește despre faptul că el în familie avea un loc privilegiat. Era primul ei născut, deși mai avea niște frații într-o altă căsătorie a tatălui. Și toată familia cumva prețuia faptul că el învață, că se ocupă de studiu și așa mai departe, astfel încât la un moment dat, spre exemplu, deși avea niște surori care cântau la pian, pentru că așa era educația în Viena la momentul respectiv, el s-a plâns că pianul îl deranjează de la studiu și pianul a fost dat. Adică atât de important era rolul lui în familie și viitorul era atât de
de bine prețuit. Au fost sacrificate, au fost sacrificate fetele, iată, pentru studiul lui și cumva el a încercat, pentru că era o responsabilitate, a încercat cumva prin ceea ce a făcut ulterior să valideze toată valorizarea pe care a venit din partea mamei sale. Și iată, cel puțin cu la capitolul stimă de sine, pentru că vorbim de stimă de sine nu doar la adulți, dar și la copii, acolo sunt premizele unor relații viitoare foarte sănătoase, la capitolul stimă de sine stătea destul de bine. Da, și spre exemplu, din punctul meu de vedere, marele avans al psihologiei sau esența acestui progres din psihologie, legându-se cu ce înseamnă psihoterapia, a venit de pe urma unei disponibilități tot mai mari a psihologilor de a se apleca către ce înseamnă suferință, către ce înseamnă ceea ce ne rănește, ceea ce ne rănește acut, ceea ce azi numim traumă și așa mai departe. Și genul ăsta de preocupare, de atenție, știm azi că nu poate să vină din nimic. E ceva care apare dintr-o relație în care am învățat să arătăm o asemenea atenție, să avem grijă, să avem compasiune. Și din punctul ăsta de vedere, faptul că Freud a propus în psihologie într-un mod nou discuții despre iubire, importanța copilului, a dezvoltării încă din primele momente și așa mai departe, e pentru mine cel puțin destul de limpede că vine și de aici, de la o mamă iubitoare. Sigur că au existat și alte lucruri, cum se întâmplă în realitate, și de aici putem să vedem, nu știu, părți în psihanaliză cu care poate nu ne identificăm așa mult sau nu ne plac atât de mult, dar sunt alte părți extrem de valoroase care azi nici nu se mai văd, pentru că au ajuns să facă parte din felul în care vorbim despre viața psihică, despre ce se întâmplă chiar la nivel social și așa mai departe. Azi chiar cuvântul inconștient e un cuvânt la ordinea zilei, faptul că copilăria contează și așa mai departe e un truism, dar până la Freud lucrurile nu stăteau chiar așa. Și e foarte interesant de văzut cum s-a desfășurat viața lui Freud, pentru că a avut tot timpul dorința asta de a face ceva măreț. La un moment dat spune el în scrisori că dorința asta a ajuns să se lege doar de faptul că își vrea să se căsătorească cu Marta. În rest nu vedea foarte mult, să zicem așa, chiar spune cuvintele astea într-o scrisoare, că viața nu mi se pare așa mare lucru, cu excepția relației pe care o avem și așa mai departe, și își dorea foarte mult să aibă suficienți bani ca să se poată căsători, pentru că astea erau condiții în perioada respectivă, te logodeai și stăteai ani de zile, să zicem, până când făceai rost de suficienți bani ca să te poți muta împreună cu soția, să ai o familie și așa mai departe. Și Freud a căutat foarte mult să facă ceva, să facă o descoperire, să fie ceva rapid, inițial, care să-l ducă la faină. În felul ăsta și-a făcut un nume în comunitatea academică, dar lucrurile s-au schimbat major în momentul în care a ajuns în Franța, s-a întâlnit cu Charcot, marele campion al studiului isteriei, și aia a fost pentru Freud o întâlnire care a însemnat o revelație. Atunci a hotărât să se mute dinspre ce înseamnă neurologie mai degrabă către ce am putea numi psihologie și psihoterapie mai precis. Și putem să vedem cum din acel punct au început să lucreze niște energii în Freud, a ajuns. Spre exemplu, există un autor care studiază istoria psihoterapiilor și spune despre Freud că a trecut printr-o perioadă de boală creativă. Un tip de boală, de afecțiune pe care o vedem la multe figuri mari din cultură, chiar în figuri de tip șaman, în comunitate.
unitățile mai mici, momente în care toată ființa intră în o stare de tulburare din care reușește să obțină un adevăr diferit de cel din mediul din care a plecat cel care se aventurează în așa ceva. Și Freud descrie un proces de genul ăsta și până la urmă i-a reușit. Adică a fost extrem de investit în a face ceva măreț. Și a dorit enorm chestia asta, a lucrat constant, a creat o mișcare psihanalitică pe care a numit-o mișcare. Nu a numit-o pur și simplu școală sau orientare sau domeniu, a numit-o mișcare. I-a dat o nuanță din asta, politică, ceea ce a produs și oarece rezistență la un oameni, mai ales din mediul psihiatric, pentru că deja părea să nu mai aibă treaba pe cu știința, cu obiectivitatea, părea un ceva de alt ordin, nu al cunoașterii, cât și poate al puterii. Și Freud a făcut lucruri de genul ăsta, s-a interesat foarte mult de cum au loc relațiile în comunitatea psihanalitică. La un moment dat a creat un cerc restrâns de 6 oameni care au jurat să fie credincioși mișcării psihanalitice și le-a dat fiecare câte un inel. Sunt foarte, foarte multe lucruri pe care le-a făcut. Și e interesant să vedem cum povestește el însuși ceva din toate evenimentele astea în autobiografia lui. Referindu-mă acum la psihanaliză și chiar mă gândeam că am mai discutat pe subiecte legate de psihologie și psihoterapie din cărțile publicate la editura Herald, mai ales din colecțiile Psihopractica și Psihoterapia cu colaboratori psihanaliști. Și mă gândeam cât de dezvoltată este psihanaliza sau cât de bine a prins ca metodă, ca tehnică terapeutică în România. În România, psihologia în general a avut o mare problemă în perioada comunistă pentru că a existat un interval în care psihologia nu a existat. Ca facultate nu exista așa ceva. Iar în perioada interbelică a existat un oarecare contact cu psihanaliza. Au ajuns scrierea lui Freud aici. Dar nu a apucat să se dezvolte ceva puternic, pentru că odată cu perioada comunistă lucrurile s-au destructurat destul de repede. Apropo de România și psihanaliză, e foarte interesant că primul, dacă nu mă înșel chiar, primul prieten foarte bun al lui Freud, dacă mi-am amintesc bine numele lui, cred că era Edward Silberstein, prieten cu care Freud colabora foarte mult prin gimnaziu, cred, și care l-a ajutat să-și dezvolte cunoștințele de spaniolă, mă rog, erau niște prieteni și intelectuali totodată, ceea ce Freud a avut de-a lungul timp. La un moment dat a fost Wilhelm Fries, la un moment dat a fost Carl Jung, despre care știm mai multe, și acest prieten la un moment dat s-a mutat în România, Freud plecând către cu familia către Viena și așa mai departe. Au continuat corespondența. Deci avem o persoană în România, cred că și de origine română, mai țin de exact, care a corespondat direct cu Freud. Există și o legătură din asta. Dar da, pregătirea celor mai mulți psihanaliști din România vine odată cu anii 90, cumva sfârșitul regimului comunist. Și astăzi avem mai multe școli de formare, avem o societate, Societatea Română de Psihanaliză, există deja niște structuri bine stabilite, însă e loc de tot mai multă dezvoltare. Dragii noștri, am vorbit astăzi alături de Răzvan Pindic,
psihoterapeut psihanalitic și de asemenea fondator al centrului Freud, despre viața și despre opera lui Sigmund Freud, născut pe data de 6 mai 1856 la Freiberg în Imperiul Austriac, medic neuropsihiatru, fondator al școlii psihologice de psihanaliză și ca prezentare de carte, așa cum facem întotdeauna, am venit cu înaintea noastră cu această frumoasă carte pe care vi-o recomandăm cu mare drag, Viața mea și psihanaliza, autobiografia lui Sigmund Freud în traducerea lui Gabriel Doru Avram. Dragii noștri, ne dăm întâlnire data viitoare la o nouă ediție, un nou episod al rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Până atunci să aveți o zi frumoasă și iată astăzi un prilej foarte bun de a citi despre viața lui Sigmund Freud, autobiografia lui Freud. Vă mulțumim, să aveți o zi frumoasă în continuare!